Stimați telespectatori, bună seara, vizionați telejurnalul în limba română. Pentru început, titlurile ediției de astăzi. Astăzi este o zi importantă pentru Serbia, a declarat Aleksandar Vučić în preajma zborului primului avion al flotei Air Serbia Airbus A319. La Casa Florilor din Belgrad astăzi a fost înmormântată Jovanka Broz, văduva președintelui Iugoslaviei Josip Broz Tito. Mâine, vremea se va menține mai caldă decât în mod obișnuit la această dată. În noaptea de sâmbătă spre duminică, țara noastră trece la ora oficială de iarnă, ora 3 urmând să devină ora 2, iar ziua de 26 octombrie, care va avea 25 de ore, va fi cea mai lungă din acest an. Cu primul zbor pe relația Belgrad-Abu Dhabi, compania națională de transport aerian Air Serbia a început astăzi să funcționeze și în mod oficial. Primul zbor al companiei naționale pe relația Belgrad-Abu Dhabi a fost rezervat pentru o delegație din Serbia, condusă de primul vicepreședinte al guvernului Aleksandar Vučić. În preajma zborului primului avion al flotei Air Serbia Airbus A319, pe aeroportul Nikola Tesla din Belgrad, ziariștilor s-au adresat Aleksandar Vučić și directorul general al companiei Dane Kondić, anunțând o nouă eră a aviației sârbești. De altfel, primul avion al companiei amintite, care a fost prezentat ieri, este dotat cu cei mai moderni echipament, oferind călătorilor o gamă largă de divertisment în cursul zborului și cele mai cunoscute specialități culinare sârbești. Avionul va purta numele celui mai bun tenisman sârb, Novak Djokovic. La Casa Florilor din Belgrad astăzi a fost înmormântată Jovanka Broz, văduva președintelui Iugoslaviei Josip Broz Tito. La înmormântare, un ultim omagiu i-au adus premierul sârb Ivica Dačić, care a menționat că a fost pe nedrept și cu forța despărțită de soțul ei, dar că va rămâne întotdeauna prima doamnă și în acest sens mândria țării. De altfel, Jovanka Broz a fost sublocotenent al Armatei Populare Iugoslave, purtător al celor mai înalte distincții militare și, din acest motiv, înmormântarea a fost efectuată cu salve și onoruri militare. Pe lângă conducerea de vârf a Serbiei, la înmormântare au fost prezenți membrii ai corpului diplomatic și numeroase delegații străine. Jovanka Broz a fost înmormântată așa cum i s-a dorit, la Casa Florilor, lângă soțul ei, iar pe placa de marmură, identică celei de pe mormântul lui Josip Broz, îi este scris cu litere de aur numele. Reamintim că Jovanka Broz a trecut în neființă duminică la vârsta de 89 de ani. Președintele Serbiei Tomislav Nikolić nu va mai participa la întâlnirile trilaterale Serbia-Turcia-Bosnia-Herzegovina atâta timp până Ankara oficială nu se va scuza pentru scandalul făcut de premierul turc Recep Tayyip Erdogan la Prizren, s-a comunicat astăzi din cabinetul Nikolić. Președintele Nikolić accentuează că incidentul făcut de președintele guvernului turc este încălcarea flagrantă a relațiilor bune și de prietenie pe care țara noastră a avut-o cu Turcia și prin revizuirea istoriei amestec direct în suverenitatea țării noastre. Aștept ca în Turcia să învingă conștiința și să se scuze pentru această agresiune fără arme, scrie printre altele în comunicatul de presă al președintelui Serbiei. Multe biserici ortodoxe de ritm nou îl aniversează astăzi pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir. Una din biserici este și cea din Sărcia. Tuturor acelora care poartă numele de Dimitrie ori derivatele acestuia le spunem la mulți ani. Astăzi la Sărcia, sat a cărui biserică îl sărbătorește pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir, s-a oficiat o liturghie bilingvă română-sârbă în Biserica Ortodoxă Română într-un sobor de preoți. Ortodoxi români, Cristian Popi, Jovan Veselinov, reprezentant al Bisericii Ortodoxe Sârbe, Dumitru Popa din Dobra, România. Răspunsurile liturgice le-a dat corul Bisericii Ortodoxe Române din Toracul Mare. Și aici, ca și în multe sate românești de la noi, biserica a rămas unicul păstrător de cultură românească, numărul compatrioților fiind într-o permanență descreștere. Fapt pe care îl constatăm cu regret și care dovedește că în curând bisericile vor rămâne monumente materiale ale existenței noastre în acest colț de lume. Sărcienții în stilul lor și-au întâmpinat oaspeții cu căldură, bunăvoie și evlavie.
La Târgul de Mostre de la Belgrad, în perioada 20-27 octombrie, a fost organizată ediția 58-a Târgului Internațional de Carte, la care anul acesta s-au prezentat aproape 500 de expozanți din țară și străinătate. La Târgul Internațional de Carte de la Belgrad și anul acesta, vizitatorii au avut prilejul să admire bogata producție editorială și a caselor de editură și presă din provincia noastră, inclusiv cele în limba română, expuse la standul guvernului Voivodinei. Rolul cultural al diverșilor indivizi culturali este extraordinar pentru menținerea identității. Vreau să spun că, să spun la fel ca și Slavko, că un alpinist minoritar, cum spune el, nu este același lucru ca un scriitor minoritar. Dar scriitorul, prin faptul că e scriitor, el nu este minoritar, el este scriitor. Mai mult despre ediția a 58-a a Târgului Internațional de Carte de la Belgrad în emisiunea Magazin TV, care este în program mâine la ora 12. Încă o manifestare a fost organizată ieri la Uzdin de către Societatea Literară Artistică Tibiscus, consacrată Roadelor Toamnei. Să vedem ce s-a expus. Înainte de a începe manifestarea, mesele erau deja încărcate cu fel de fel de fructe și legume. Toate cele au fost pregătite de membrii Societății Literară Artistice Tibiscus. Persoana numărul 1 al manifestării Roadele Toamnei, Vasile Barbu, a menționat faptul că după mai mulți ani de pauză, anul acesta au reușit din nou să organizeze manifestarea. Iată că după câțiva ani, anul acesta, în 2013, reluăm această frumoasă inițiativă și organizăm o manifestare într-o slava, aș zice eu, și recunoștința veșnică față de țăranul bănățean, truditorul pământului, șesului Panoniei, care cultivă peste 50 de produse agricole, legume și fructe. Pe lângă standul pregătit de Societatea Tibiscus, produsele sale au expus Trifu Petroi, Ioța Bulic, iar Slavoj Radojevici din Putnicovo a prezentat plante medicinale. De mulți ani, de 20 ani de când ne strâng este ierbule pentru pădurea unde găsesc. Cu asta mă ocup și asta vin la Biogradu, Uzdrânul, măcar unde, cui trebuie. De neștia, ierburile, când fac răchia, pun în răchie și fac fan răchia care are un șmec fan, miros dacă vreați, și se proviți, vă dau să proviți. La bună reușită a manifestării au contribuit Centrul Piscicol Ribocomplex și Cooperativa Agricolă Plugarul din Uzdin. Manifestarea a avut un caracter ecologic. S-au promovat produse naturiste cultivate în grădinile uzdinenilor. În urma premierei de la Timișoara și prezentării de la Subotița, Teatrul Merlin din Timișoara s-a prezentat și la Novi Sad. Aseară în studioul Dunav al Radioteleviziunii Voivodinei, Teatrul Merlin pentru copii și tineret a prezentat spectacolul cu piesa Frumoasa și Bestia în regia Evei Labadi-Megheș. Acest spectacol este povestea unui prinț foarte frumos asupra căreia se aruncă vrăjuri. Prințul a primit o grădină de trandafiri frumoasă pe care a distrus-o neavând voie să facă acest lucru. Lupta dintre bine și rău este temă universală ca și dragostea sinceră care salvează prințul. Povestea a fost rezolvată cu mijloacele teatrale moderne, cuprinzând teatru de umbre, muzică corespunzătoare și mondetă. Teatrul pentru copii și tineret Merlin din Timișoara a venit cu acest spectacol la Novi Sad pentru a promova orașul Timișoara în orașul frate sau soră aici în Novi Sad. Într-adevăr, venim de la Subotița, am avut un spectacol de succes, pot să spun, 180 de copii au urmărit spectacolul nostru de teatru de umbre cu mare, mare interes. Alaltă seară, Teatrul Merlin din Timișoara s-a prezentat în fața copiilor din Subotița și, conform părerii organizatorilor, a avut un succes enorm, cu toate că este jucat în limba română, însă trupa de teatru a ridicat povestea la un nivel universal.
Mâine vremea se va menține mai caldă decât în mod obișnuit la această dată. Dimineața va fi rece, local vor fi condiții de ceață, în special în zonele de presionare. În cursul zilei cerul va fi variabil, mai mult senin, iar vântul va sufla slab și moderat, cu unele intensificări în sudul Banatului. Regimul termic al aerului va înregistra valori peste mediile multianuale, maximele atingând și în continuare 27 de grade, până miercuri, când vor înregistra scăderi. Tot atunci, în Voivodina, apoi și în restul teritoriului, sunt posibile înorări mai semnificative, precipitații și intensificări ale vântului. În noaptea de sâmbătă spre duminică, țara noastră trece la ora oficială de iarnă, ora 3, urmând să devină ora 2, iar ziua de 27 octombrie, care va avea 25 de ore, va fi cea mai lungă din an. Trecerea la ora de iarnă se face în fiecare an în ultima duminică a lunii octombrie, iar revenirea la ora de vară se produce în ultima duminică din martie, când ceasul este dat înainte cu o oră. După cum a declarat Lena Rusti, psihoterapeut, în general, trecerea de la ora de vară la ora de iarnă nu ridică multe probleme, însă pot să apară diverse stări până când organismul se adaptează la această schimbare. În cele mai multe cazuri, sunt necesare câteva zile pentru adaptare. Deci la noapte dormim cu o oră mai mult. Cu această informație am încheiat telejurnalul de astăzi, stimați telespectatori. Nu uitați că emisiunea Magazin TV, care se va transmite mâine de la ora prânzului, începe la ora 12. În numele echipei de serviciu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc un weekend plăcut. La revedere!